Am conectat stația Prezine Randy 3 la mufa de brichetă și la o antenă externă. Haideți să încercăm să facem o probă cu stația aflată pe canalul 22. O să începem prin a regla schelciul. Recomandăm schelci 1, 2 sau 1.4 în funcție de zonă. Trebuie văzut un pic ce reglaj cere în funcție de zonă. Mergem pe canalul 22, EU și FM. Acum haideți să încercăm o probă. Un coleg, dacă este amabil, să mă ajute, vă rog, pentru o probă de stație. Auzi, colegul, cu proba, e la ce? Mersi, coleg, eu sunt la stadionul Tineretului, Doamne ajută, numai bine. După cum observați, e o stație care are claritate pe emisie, percepție. Într-adevăr, e o stație într-un buget un pic mai mare, dar având în vedere accesorile care le oferă, este o stație care este destul de căutată. Mai multe detalii găsiți pe magazin stațiiradio.ro.